Hei, salut și bine v-am găsit la un nou episod din Sampi. Eu sunt Cosmin și astăzi eu m-am gândit să fac ceva. Dar pe canalul acesta nu, împreună cu Costel, dar Costel nu poate apărea, nu poate apărea în video. Și eu m-am gândit să fac un giveaway. Un giveaway ăsta va dura 2 săptămâni, adică după 2 săptămâni o să extragem câștigătorul și pe locul 1 o să fie astea două infernusuri. Deci, astea două infernusuri. X1 Hidden, așa știu eu. Pe locul 2 o să fie nârgăul acesta. Câte zile are? Deci 258 de zile de colecție. 2894 de kilometri. X2 Hidden 205222. Suraș 33 KK ENA. Și astea sunt X1 Hidden. Da. X1 Hidden. Vedeți. Asta are 3000 așa și uite. Surace 100 KK. Cam mult în surace, dar na. Asta e mașina. Și asta e tot la fel mașina mea. Am două mașini de mele. Fac meu copyright. Ăsta are 23 de zile. Kilometri 424 cu loc. Tot X1 Hidden 205. În surace 24K. Și de acesta e locul 1, locul 2 și locul 3. Pe locul 3 vom avea 100 de KK. 100 KK, deci cine va fi locul 3 va câștiga 100 KK. Cine va fi pe primul loc va câștiga astea două mașini, deci Infernusul ăsta și ăsta la alt. Și cine va fi pe locul 2 va câștiga NRG-ul acesta. Ce așa merge. N-am nicio treabă cu el. Vă arăt și cum merge. Dacă nu sunteți sigur ce merge. Și da, după cum v-am spus, trebuie să filmez ceva. Și eu să filmez, să verific ceva. Da, bine filmează. Cum v-am spus, giveaway-ul va fi câștigătorii giveaway-ului, mai bine spus, va fi extras peste 2 săptămâni. Da, va fi extras peste 2 săptămâni și cine va câștiga pe locul 1 să aibă baftă, fiindcă va avea 1 KKK. Că știu că Infernusul X1 Hidden costă în jur de vreo 500 KK, 550, parcă așa știu eu, pe ăsta meu cât am dat, 500 KK sau... Nu mai știu clar cât am dat. Aia tot mașina mea, aia nu o dau. Și da. Nu știu ce să vă mai spun. Ai, ce-mi plac semnalizările astea. Dacă aveți modurile și nu știți pe ce se pune semnalizările astea, rămân fără voce. Semnalizările se pornesc pe Z în partea stângă, pe X ambele semnalizări, stai că nu știu cum se spune. Astea se folosesc, semnalizările astea se folosesc când stai în parcare așa și o pui neregular. Sau neregulat, nu mai știu exact. Și pe C, pe C, adică Z, X și C, aveam semnalizarea pornită pe partea dreaptă. Și pe noul canal, nu știu cum vreți voi, pe noul canal, adică ăsta, care voi posta videoul, o să facem, nu știu, m-am gândit să fac în fiecare zi câte un live, seara, adică, să fac seara câte un live. Rafael 99, da, m-am gândit să fac seara câte un live și
Și nu știu, să postez Minecraft, CSGO, o să-mi cumpăr Rocket League, GTA 5, o să-mi cumpăr mult mai multe jocuri, o să-mi vine calculator și îmi vine calculator. Puh, cam deja un calculator bun, foarte bun încă. O să-mi vină microfonul astăzi ori mâine, nu știu exact. Când eu postez video ăsta, voi, da, tot astăzi o să-l vedeți editat frumos. Văd eu dacă mă vede poliție și să-mi dă altă. Toată mașina mea e Comet. Și, na, ce să vă mai spun? Am spus că vreau să, pe canalul ăsta nou, vreau să încep o serie de Minecraft, CSGO, Samp, Rocket League, GTA 5, o să încep mult mai multe jocuri. Ce jocuri doriți voi? The Forest? Na, nu știu. Bă, dar îmi pierd vocea, ce naiba. Ce să vă mai spun? După cum v-am spus, prima dată trebuie să dați like acestui video, să vă abonați, să stați abonați, adică să fiți abonați, că pe viitor, dacă vă dezabonați acum pe viitor, cei care se vor dezabona nu o să mai poată câștiga. Sau bă, oprește radio-ul, că... Da, deci până la urmă, cum v-am spus, ale vor fi premiile. Bună frate, tu că mă fă, ce faci? What the fuck? Oprește radio-ul că filmez pentru YouTube. Ei copii. Da. Na, nu știu ce să vă mai spun. V-am spus că până acum totul. Și în afară de asta o să fac eu un canal separat. Da, în afară de asta o să vă taxe de unde vrei. De-aș merge. În afară de asta o să fac un canal separat, în afară de asta care o să postez eu cu Costel, nu știu, mai multe chestii. Și nu mai am ce să vă spun. Cam atât vă cu acest episod informativ, să spunem. Că alea 3 o să fac giveaway. Asta n-are voie să fac ce face, dar na, hai dă-l. Și eu am fost Cosmin și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!